Aceasta este rezervația. Dacă sunteți iubitori de natură, bineînțeles de jos de aici nu prea puteți să vă dați seama. Micro-rezervația naturală Delta Moldovei se află la aproximativ 32 de kilometri de Iași. Pentru a ajunge acolo, cel mai bine este să, dacă plecați din Iași, să o luați prin Copou Breazu, apoi Horlești, Larga Jijia, Movileni și după ce ați trecut comuna Movileni, va începe comuna Mălăiești. Aici, înainte de a intra în comună, chiar la semnul unde apare cu comuna Mălăiești, faceți la dreapta, este și un semn acolo, Complex Delta Moldovei, și veți avea un drum acceptabil, spun eu. Ce vedeți aici este Delta Moldovei. În principal sunt 3 lacuri. Este o micro-rezervație naturală unde trăiesc foarte multe specii de păsări. Bineînțeles, dacă doriți să vă plimbați cu barca sau caiacul, aveți această posibilitate aici. Aici avem niște băți și niște caiace sau caiace se cheamă, nu? Este exact sau aproape exact ca în Delta Dunării. Foarte frumos. Și pe această cărare puteți merge de jur împrejur la cele 3 lacuri și, cum spuneam, o mulțime de stuf și păsări. Delta Moldovei. De aici, de lângă Iași, la vreo 40 de kilometri de Iași, am făcut până aici. Este foarte frumos și chiar vă invit, dacă ajungeți în zonă, să vizitați această micro-rezervație naturală. După cum vedeți, o grămadă de stuf aici, exact ca în Delta Dunării, și sperăm să vedem și niște păsări. Poate nu știați, dar această rezervație naturală, cu o suprafață de 19 hectare, este protejată de UNESCO, deoarece aici veți găsi peste 20.000 de exemplare de păsări din aproape 200 de specii. Există aici 3 lacuri. Suntem pe lângă primul lac și sunt niște drumuri, așa cum îl vedeți pe acesta, unde se poate merge și explora un pic. Dacă sunteți iubitori de natură, aici este un loc preferat să veniți, cu toate că drumul de la Iași până aici, aproximativ 40 de minute am făcut, și dacă o luați pe o variantă anume, veți avea parte doar de vreo jumătate de kilometru de drum stricat, în rest totul este asfaltat. Bineînțeles, de jos de aici nu prea puteți să vă dați seama cum arată întreaga zonă, așa că voi încerca să ridic drona să vedem de sus cum se vede.
este însă și un paradis al pescarilor. Pasionații de acest sport raportează capturi gigantice care depășesc uneori 20 de kilograme. Cel mai mare dezavantaj atunci când vrei să ajungi aici o reprezintă condiția drumului. Dar odată ajuns, parcă simți că a meritat efortul. O zi petrecută în delta Moldovei te scoate din rutină și te încarcă cu energie. Avem aici și o mică pădurice, dacă vreți să stați la umbră, tot ce vrei. Am găsit și un nuc aici, care are o grămadă de nuci. Nuci sălbatici sau nu știu de care. Am găsit aici niște fructe, sau nu știu ce sunt acestea. Nu cred că sunt comestibile. În incinta acestui complex turistic văd că sunt niște utilaje, niște clădiri adiacente. Iar aici unde avem și un restaurant, unde vom merge imediat, avem curtea cu o barcă și alte locuri de parcare și pe aici vom intra în restaurant, în terasă. Și cam așa arată aici înăuntru, acolo avem o sală de restaurant și aici avem terasa din spate unde vom intra chiar acum. Avem aici lângă terasă și un loc de joacă pentru copii, foarte frumos amenajat și un spațiu întins unde pot alerga copiii dacă veniți cu copii. Foarte frumos. Și să vedem ce meniuri. Să vedem din meniuri. Cam acestea sunt meniuri, un borș de pește, 20 de lei. Și apoi avem garnituri aici, sosuri, salată de varză, 8 lei. Apoi piept de pui la grătar, 22 de lei. Cam toate sunt 22. Cotlă de porc, feluri principale, crap prăjit cu mămăligă și mușdei de usturoi, 32 de lei, salamură cu crap, ceea ce am comandat și eu, 32, și tot așa prețuri. Avem și dulciuri aici, tot ce doriți. Iar prețurile la băuturi stau cam așa, un Pepsi 6 lei, Lipton la mâie 7 lei, cafea Expresso 6 lei, cappuccino 8 lei, apă minerală 8 lei, bere Heineken 9 lei și tot așa, o grămadă de beri, whisky, avem aici Jack Daniels 50 de ml, 19 lei, vinuri, acestea sunt prețurile la vinuri. Și cam așa arată ciorba de pește. Pare delicioasă și cu alte iute. Să vedem cum e. Și să vedem cum arată și saramura de pește. Arată cam așa, cu mămăliguță. Delicios. Aici există și spații de cazare. Dacă vreți să vă cazați, puteți alege una dintre aceste camere. Ingenioasă idee!
Am uitat să vă spun că există aici un teren de tenis, fotbal, basket și aici o frumoasă grădină cu trandafiri. Și mergem acum înapoi la mașină după ce am avut o masă delicioasă de pește. Căutăm mașina acum. Sunt ceva oameni pe aici și avem mașina aici. Foarte important când ieșiți de aici și ajungeți la această bifurcație, luați-o la dreapta. Dacă v-a plăcut acest clip, dați un like, un share și abonați-vă la canal. Vă mulțumim!